Salutare prieteni! În acest video vă voi arăta modalitatea prin care putem scoate panoul interior de la ușa din spate la Peugeot 308 T9. Pentru această operațiune voi folosi o trusă specială pentru desfacerea panourilor din plastic de la mașină, o șurubelniță Torx T20 și cleme pentru înlocuirea celor rupte de la panoul mașinii. Linkuri de unde am cumpărat toate aceste accesorii vă voi lăsa în descrierea clipului. Acum, după ce am desfăcut șuruburile, voi folosi această pârghie metalică, dar și pârghia din plastic pentru a desprinde clemele. Pentru a nu zgâria partea metalică a ușii, e de preferat să folosim o lavetă pe care să sprijinim aceste pârghii din plastic și metal. În momentul când am depărtat, putem vedea clemele. Iată, acolo se vede una din cleme. Și voi băga pârghia metalică pentru a o desprinde. Iată, clemele încep să se desprindă. La fel voi face pentru toate celelalte. Odată desprinse toate clemele, panoul trebuie tras în sus. Aici, atenție că este o clemă. Iată acea clemă de care spuneam. Această clemă se fixează aici. Iată așa. Și se prinde aici. Vă voi arăta la montaj exact cum se fixează. Pe panoul ușii sunt 9 cleme de plastic. Dintre acestea doar 2-3 au rămas întregi. Eu le voi înlocui pe toate. Este de preferat să avem mai multe cleme, deoarece chiar și atunci când instalăm panoul se pot rupe din ele. La mașinile care au din fabrică sistem audio Denon, aici veți găsi un difuzor pentru sunetele înalte. Acesta trebuie fie desfăcut, fie deconectat înainte de a scoate complet panoul de pe ușă. După ce am desfăcut panoul, avem acces la difuzorul de pe ușă, mecanismele de închidere și deschidere ale ușii, bineînțeles la balamale și la limitatorul de deschidere. Acest limitator de deschidere a ușii face un zgomot destul de puternic. Intenționez să-l schimb, dar acesta va fi subiectul unui alt clip. La fel și cu difuzorul ușii din spate, îl voi înlocui, dar voi detalia într-un alt clip. Înainte de a pune la loc panoul, voi înlocui toate clemele rupte. Acestea pur și simplu se scot și clema nouă se pune prin împingere. Am observat că aceste clipsuri noi sunt destul de largi și vor intra greu și probabil se vor rupe, așa că le voi strânge puțin folosind cleștele, astfel încât să devină mai flexibile în momentul în care intră pe gaura din ușă. Am înlocuit clemele rupte, iar acum voi pune panoul la loc. Înainte de a pune panoul la loc, aveți grijă ca acest cablu de la deschiderea geamului să fie undeva pus aici, pentru că altfel poate rămâne blocat în interiorul panoului și va trebui să-l desfaceți din nou pentru a ajunge la el. Așa cum v-am arătat mai devreme, această clemă, probabil în momentul în care veți scoate panoul,
va cădea. Ea trebuie fixată din nou aici. Iar partea aceasta se va prinde aici în panou. Acum voi pune panoul la loc și iată, partea de aici o voi fixa în clemă, cum spuneam mai devreme. Practic panoul trebuie să vină peste garnitura geamului și aici s-a așezat deja. Iar acum urmează să ghidez fiecare clemă să intre pe gaura ei. Și bineînțeles că se va fixa prin presare. Fixez șurubul de jos. Acum mânerul împreună cu butonul de deschidere a geamului din spate. Bineînțeles, prima dată conectez mufa. Apoi, prin acest ghidaj, pun în partea din față. S-a așezat mânerul. Iar acum voi pune șurubul împreună cu căpăcelul de acolo. Și a mai rămas ornamentul de la mânerul de deschidere al ușii. Ei bine, prieteni, aceasta este modalitatea de demontare a panoului de la ușa din spate la Peugeot 308 T9. Dacă acest clip v-a fost util, nu uitați să apăsați butonul like, subscribe și în comentarii spuneți-vă părerile voastre. Până data viitoare, să auzim numai de bine. Pe curând!